Nu ți-e rușine, mă, să bagi asta în femeie? Tu nu vezi că e belii. Uite, îți dau pe capul, băi. Îți dau pe capul, băi. Nu ți-e rușine, mă, să bagi asta în femeie? De ce mă bagi asta în femeie? De ce, femeie? De ce mă bagi asta în femeie? De ce, mă? De ce, mă, fiat, mă? Ia uite-mă ce putere are! Mamă, dă-te dracului! Ia uite-mă ce putere are! Ia! Bă! Ia uite-mă! Bă, dă-te dracului! Băi, ești nebun la cap? Ia uite-mă, dracu, ce putere are! Ia uitați-vă, mă! Cu dilgăul ăsta, ia uitați ce pot să fac! Ia! Îl vedeți? Ia uite-mă, dracule! Ia uite ce putere are, bă! Băi! Ia uitați ce putere! Bine, mi-am luat-o de aici și am pus aici să văd dacă rezistă. Dar uitați, bă! Băi, sunteți nebuni la ca... Uitați! Fac greutăți! Ia! Stați o leacă! Că vreau să mă așez jos pe scaun. Vreau să mă așez jos pe scaun, băieți. Vreau să mă așez jos pe scaun. Stați o leacă, ușor, ușor. Da, dracu cu... Hai bă, nu fiți căcați. De ce sunteți proști? Ia să vedem dacă merge. Nu merge, mă. Nu merge, nu se lipește, mă, pe frunte. Lăsați-mă în pula mea de proști. Nu se lipește. Nu stă. Nu stă. N-am frunte. Șarpele, șarpele, șarpele.